Dacă tot v-am făcut să râdeți la postările mele, am acum motiv să vă fac să râdeți și mai tare. Zilele trecute, sătul de șters sute de comentarii jignitoare, am introdus filtrul de obscenități atât pe pagina de Facebook, cât și pe cea de YouTube. Dar, surpriză, am dat peste noi termeni folosiți de vașnicii antiglobaliști. Unul dintre ele mi s-a părut chiar amuzant și nu l-am șters. Lăcustar este termenul folosit peiorativ de către putinei pentru a defini dușmanul de clasă al poporului, globalistul. Dragi putinei, cei care mă trolați prin toate mijloacele posibile, de pe conturi false, sau sunteți simpli idioți utili ai Kremlinului, spre liniștea voastră vă spun că prefer legumele. Deci, sunt mai degrabă buburuz decât lăcustar. Și încă ceva care va merge direct către idioții utili, pentru că nu vorbesc cu boții și conturile false care există pe YouTube sau pe Facebook. Când vă poziționați pro-Putin și v-ați dori ca Ucraina să piardă pe câmpul de luptă, vă gândiți că vă poziționați împotriva propriilor voastre interese? Că dacă Ucraina pierde astăzi, peste ceva vreme s-ar putea ca și voi, familiile și casele voastre, să fie în bătaia rachetelor rusești și că s-ar putea să dormiți în tranșee cu lunile așa cum o fac ucrainenii, nu în paturile voastre calde și confortabile? Ce o să faceți? O să fugiți în Occidentul pe care îl scuipați zilnic? Gândiți-vă bine la asta când vă doriți dispariția Ucrainei, că vă poziționați împotriva propriilor voastre interese de a trăi o viață liniștită, în pace și prosperitate alături de cei dragi, pentru că nimeni nu vrea să trăiască război. E mare lucru acesta, credeți-mă. Dacă retragerea Wagnerilor din Bahmut nu mai este un dubiu pentru nimeni, noutatea e că forfota de la Kremlin din jurul acestei retrageri este una foarte mare. Girkin, șeful clubului patrioților furioși, îl atacă dur pe Prigojin, acuzându-l că vrea să-l dea jos pe Putin printr-o lovitură de stat. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească de la o zi la alta, ajungând astăzi la 28 mai la cifra de 206.600 de soldați, așa cum se poate vedea și în partea dreaptă a ecranului. Se vede o scădere a numărului de victime în ultimele zile, odată cu reducerea intensității luptelor datorită retragerii trupelor Wagner din Bahmut. Fostul ofițer rus și naționalist înflăcărat Igor Girkin l-a acuzat pe finanțatorul grupului Wagner, Evgeni Prigojin, că plănuiește o lovitură de stat împotriva actualei conduceri ruse. Girkin l-a acuzat în mod deschis pe Prigojin că plănuiește această revoltă să conducă o lovitură de stat pe fondul viitoarei contraofensive ucrainene și că a încălcat continuu legile ruse de cenzură împotriva discreditării armatei și comandamentului militar rus. Girkin a avertizat cu privire la revoltă dacă lui Prigojin îi se va permite în continuare să conducă gruparea Wagner. Girkin a remarcat că Prigojin a ordonat forțelor Wagner să se retragă în bazele Wagner din adâncul Rusiei în ajunul contraofensivei ucrainene, el susținând, de asemenea, că personalul Wagner nu a depus niciodată jurământul armatei, promițând să nu se angajeze în luptă împotriva Rusiei sau armatei acesteia. Prigojin a declarat la 27 mai că Wagner va decide mai târziu dacă va lupta în Ucraina sau într-o altă țară, ceea ce indică faptul că Prigojin își păstrează capacitatea de a comanda propria armată în afara structurii oficiale de comandă militară rusă. Girkin a mai acuzat Ministerul Rus al Apărării pentru că nu a reușit să abordeze conflictul deschis și vulgar al lui Prigojin cu Ministerul Rus al Apărării, avertizând de asemenea că Prigojin va devora oficialii militari ruși în timp ce încearcă să crească puterea sa politică. Un membru al clubului patrioților furioși al lui Girkin a susținut că conflictul dintre ministrul rus al apărării, Sergei Shoigu, și Prigojin se dezvoltă într-un conflict între armata rusă și forțele Wagner, dar că Putin nu acordă atenția cuvenită. Deci probleme la Kremlin. Așa se întâmplă de fiecare dată când se pierd luptele pe front. Aviz celor care cred că rușii au obținut victoria la Bahmut. Iată
ce victoria a obținutului și la Bahmut. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, mercenarii grupării Wagner par să se retragă din orașul Bahmut pentru a se reconstitui și a se regrupa în spate, pe măsură ce operațiunile ofensive rusești scad și în jurul orașului. Oficialii militari ucraineni au raportat că operațiunile ofensive rusești au scăzut la doar 2 înfruntări din direcția Bahmut, iar ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a atribuit această scădere ajutorului rusesc în aprovizionare și regrupării forțelor în zonă. Statul major ucrainean a raportat pe data de 27 mai că forțele ruse au efectuat operațiuni ofensive fără succes la vest de Kromove și în direcția Predetechne, la 15 km sud-vest de Bahmut. Maliar a declarat că forțele ucrainene dețin poziții înalte, dominante la nord și la sud de Bahmut și că forțele ucrainene au oprit operațiunile de luptă pe data de 26 și 27 mai pentru a îndeplini alte sarcini nespecificate. Maliar a mai declarat că forțele ucrainene continuă să controleze pozițiile din periferia de sud-vest a orașului Bahmut. Deci anunțul lui Prigojin că a cucerit complet orașul a fost doar o minciună. Secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare al Ucrainei, Alexei Danilov, a declarat că mercenarii Wagner se retrag din orașul Bahmut și se regrupează în alte 3 locații. Prigojin a reiterat că forțele Wagner au continuat să se retragă din orașul Bahmut în data de 27 mai. Declarațiile lui Prigojin sunt probabil adevărate, având în vedere scăderea capacităților ofensive rusești în jurul Bahmutului și declarațiile ucrainene privind situația din oraș. Comandamentul militar rus ar putea transfera forțele Republicii Populare Donetsk pentru a înlocui forțele grupării Wagner în Bahmut. Ministerul Apărării din Regatul Unit a evaluat că forțele Republicii Populare Donetsk au intrat probabil în orașul Bahmut, începând cu data de 24 mai, și au început operațiunile de preluare a pozițiilor. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 27 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.